Hei lume și bun găsit înapoi la show! Haideți că avem de la Darius Pană niște filmări noi, foarte interesante cu noul Logan CVT. Exact, a filmat omul demaraje, atât 0-100, atât în modul D cât și în modul L și mai multe alte plaje de demaraj, dar noi ne vom concentra asupra demarajului 0-100. Haideți să aruncăm o scurtă privire și să le discutăm. Deci, lui Darius i-a dat demarajul 0-100 pentru noul Logan CVT, bineînțeles cu motorul TC90, în modul D al cutiei de viteze, deci modul standard drive de deplasare, 11,5 secunde, iar în modul L, low, da? Deci modul pentru tracțiune pe drumuri dificile, zloată, noroi, pante abrupte sau pante descendente foarte abrupte unde îți trebuie frână de motor mai solidă, demarajul 0-100 i-a dat la 12,7 secunde. Am cronometrat și eu exact același material cu software-ul meu de înregistrare și mie mi-a dat un timp comparabil, dar un pic mai prost. În modul D 0-100 mie mi-a ieșit 11,8 secunde, iar în modul L 13 secunde. Vă rog, rețineți faptul că eu în niciun caz nu cronometrez cu instrumente profesionale, ci mă folosesc de software-ul meu de editare video pentru a ajunge la acești timpi. Dar oricum, chiar și așa, atât mie cât și lui Darius ne-au dat timpi 0-100 pentru cutia automată cu variație continuă CVT a noului Logan, sensibil mai buni față de timpul oficial omologat de către WLTP de 13,8 secunde. Da? Deci aproape 14 secunde. Nici chiar în modul L nu reușește să obțină așa niște timpi proști noul Logan. Nu știu care a fost treaba acolo, de ce pe fișa de produs dau conform standardului WLTP așa un timp extraordinar de prost pentru 0-100 pentru noul CVT, dar cred că putem să afirmăm cu tărie în acest moment. Am văzut deja și demarajele pe CVT pentru Sandero, tot de la Darius, și putem să afirmăm cu tărie că acel timp enorm nu este unul realist. Din fericire pentru noi toți. Ba chiar în modul drive, timpul de accelerare este, conform acestor măsurători, comparabil cu cel de 11,6 secunde pe care l-a obținut TC-ul 90 cu cutia manuală cu 6 rapoarte. Oricum, nu pare foarte dinamică această cutie CVT, dar observați că cifrele vorbesc de la sine. Nu cred că va reprezenta un pericol ca dinamică în situații de depășire la drum lung sau chestii de genul ăsta dacă veți decide să vă luați noul CVT. Se comportă absolut decent cutia în opinia mea și bineînțeles este cu atât mai avantajoasă dacă majoritatea traseelor voastre
le veți face prin oraș, unde lipsa ambreiajului și schimbarea cu ghilimelele de rigoare, desigur știți că CVT-ul nu are trepte de viteză, dar schimbarea automată a treptelor de viteză în oraș face ca aceste deplasări să fie mult mai confortabile. Aș vrea de asemenea cu ocazia asta să și observați modul foarte interesant de lucru al modului L al cutiei CVT. Știu că vă interesează pe mulți dintre voi ce înseamnă modul L sau Low și cum lucrează acesta, și în aceste imagini obținute de Darius putem observa clar că în esență modul Low păstrează turația motorului atât la accelerații cât și la frânări în zona de cuplu maxim. Atenție, nu de putere maximă, ci de cuplu maxim. De asta și timpul 0-100 mai mare față de modul drive, pentru că unde modul drive duce imediat turația motorului în zona de putere maximă, la 5000 de turații pe minut, și o menține în acea zonă. Cutia de viteze în modul L nu este gândită pentru performanță, pentru a obține în cel mai scurt timp posibil cea mai mare viteză, ci este gândită pentru a-ți oferi cel mai puternic cuplu pentru a avea cea mai capabilă tracțiune, și este un mod gândit pentru a facilita atât o frână de motor mai intensivă de exemplu la coborârea unor pante abrupte, cât și la a asigura o turație de cuplu optim în cazul în care ai de traversat un teren cu tracțiune proastă, unde roțile, dacă ai tura motorul la maxim și ai livrat toată puterea motorului la roți, ar risca să patineze și posibil să se înfunde și mai mult în mocirlă, noroi, zăpadă afânată sau orice alt fel de obstacol ai putea întâlni. Da? De asemenea, putem să observăm din aceste imagini că modul L a cutiei de viteze clar nu echivalează un mod sport și nu trebuie să faceți gafa dacă vă achiziționați o astfel de mașină să băgați în L pentru a executa niște depășiri din scurt. Dacă vreți să vedeți și celelalte reprize făcute de Darius pe plaje de accelerație de genul 50, 120, chestii de genul ăsta, vă voi lăsa un link către clipul original și de asemenea, dacă sunteți interesați în aceste filmări, v-aș recomanda să vă duceți să aruncați o privire canalului său. Omul văd că este bazat doar pe acest tip de conținut pe canalul său, și anume reprize cu diferite modele de mașini. Bun, vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, sper că acest video a fost informativ și util. Ca întotdeauna, dacă v-a fost informativ și util, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja, pentru a fi la curent cu cele mai recente videouri ale acestui canal și pentru a mă susține, desigur. Până data viitoare, vă doresc să aveți o zi absolut superbă, să nu uitați să-mi lăsați părerile voastre în secțiunea de comentarii și ne vedem mai târziu. Bye bye!